Salut! Sunt Alina și astăzi vom reanaliza câteva aspecte din postura noastră fizică și din activitatea noastră mentală pentru a conștientiza dacă au devenit poate prea fixe sau poate prea relaxate. Poate te simți încordat în corp, frustrat sau agitat pe parcursul practicii sau poate prea relaxat. Și atunci înseamnă că rămâi aici și te gândești cât de bine îți va prinde vacanța sau îți permiți ca oricare gând care apare să te distragă sau poate chiar ți se întâmplă să adormi sau să nu-ți amintești nimic din timpul petrecut meditând. Dar fără niciun fel de judecată, pentru că ni se întâmplă tuturor să ne găsim în toate aceste ipostaze, ne întoarcem și recalibrăm astfel încât să vedem ce înseamnă echilibrul pentru noi astăzi. Așa că hai cu mine. Ne așezăm confortabil. Permite mâinilor tale să se odihnească fie pe picioare sau în poală. Închide încet ochii sau rămâi cu privirea într-un punct fix. Și vom începe cu acele 3 respirații lungi. Inspir pe nas. Expir pe gură. Permițând expirului să rămână lung, mai lung decât inspirul. Și găsind stabilitatea la nivelul bazinului, observi forța musculară a spatelui care te ajută să înalți coloana și să găsești flexibilitate la nivelul pieptului. Acesta este doar unul dintre echilibrele pe care le stabilim în corp. Puternic, însă flexibil. Nici prea fix, rigid, dar nici prea relaxat. Imaginează-ți corpul tău ca fiind o coardă de chitară suficient de puternic ancorată, dar cu suficientă larghețe cât să producă o muzică frumoasă. Și ne permite în câteva momente să analizăm postura și să vedem unde putem aduce acest echilibru. Dintr-o postură cu spatele rotunjit, pot să mai trag puțin de umeri în spate. Sau dacă simt spatele rigid, pot să dau drumul puțin acestei încordări și să flexibilizez. Acordă-ți câteva momente și observă și cele mai subtile schimbări pe care le aduci la nivelul corpului. Și observă unde ai nevoie de forță, adaugă, și unde de mai multă flexibilitate.
Și de aici ne vom ghida atenția către respirație, simțind inspirul și expirul. Și observă dacă reușești să simți acest echilibru chiar și atunci când vorbim despre respirație. Astfel încât concentrarea pe care tu o aduci aici să nu se simtă nici prea mult, nici prea puțin. Aseamănă cu momentul în care încerci să așezi un obiect fragil pe vârf de ac, plasându-ți atenția pe respirație. Și remarcă momentele în care atenția ta are tendința să se rătăcească, în același fel în care plasăm această energie pentru a remarca dacă atenția noastră mai este sau nu pe respirație. Și remarcând aceste momente, suntem capabili să aducem în practică suficientă relaxare cât să dăm drumul acestui ultim moment, acestui gând și să ne întoarcem pe respirație. Și merg ușor cu atenția pe atitudine. Vreau să văd dacă mă simt frustrat sau mă tensionez când realizez că atenția mea s-a rătăcit. Sau vreau să observ dacă simt agitație. Sau poate pur și simplu lenea își face apariția. Doar observ, mă întâlnesc cu această experiență pe care o am cu deschidere și echilibru. Și observ cum pot face să am suficientă energie cât să fac față provocărilor, dar suficientă relaxare cât să văd fiecare situație exact așa cum este. Și revin ușor, deschizând ochii. Remarc starea cu care rămân în urma acestei meditații. Și generez un sentiment de recunoștință pentru acest timp pe care l-ai petrecut în meditație. Și încearcă să regăsești echilibrul pe tot parcursul zilei. Observă momentele în care ești prea încordat sau pe cele în care ești prea relaxat.
Această conștientizare te va ajuta să faci progrese mari în practica ta. Mulțumesc pentru meditația de astăzi. Namaste!